Gata. Înainte de a vă prezenta câteva, să spunem, filmulețe, zic eu, reprezentative, pentru a înțelege anumite lucruri despre mecanica fluidelor, în special la început, aș vrea să continui cu câteva informații care, în principiu, dumneavoastră ar trebui să le aveți, însă practica mi-a demonstrat că nu este chiar, să spunem, stabilită, fixată bine cunoștința respectivă. Și anume, vedeți, când am discutat despre gradient sau despre divergență, m-am referit la un produs scalar, cum ar fi nabla ori B, gradul divergenței, dintre doi vectori. Dacă acești doi vectori sunt A și B, eu vă întreb câte tipuri de produse dumneavoastră cunoașteți că pot fi aplicate vectorilor A și B. Ce înseamnă produsul scalar? Înseamnă că A demulțit cu B îmi dă un rezultat care este un scalar, adică o singură dimensiune. Ceea ce vă aduceți aminte este A1B1 plus A2B2 plus A3B3. De ce este așa? Pentru că versorii sunt perpendiculari. Deci luăm în această bază, da? Ortonormal. Produsul vectorial îmi spune mie așa că acești doi vectori pot fi multiplicați astfel încât rezultatul să fie un alt vector. Cum găsesc eu pe acest vector? Vă aduceți aminte că este un determinant. Aici va fi E1, E2, E3. Aici va fi A1, A2, A3. B1, B2, B3. Deci dacă vreau să găsesc primul component al vectorului, este A2B3 minus B2A3 E1. Și așa mai departe. Deci rezultatul este un vector. Dacă vă aduceți aminte, de exemplu, dacă am vectorul A și vectorul B, A ori B înseamnă proiecția lui B pe A. Dacă am acești doi vectori și vreau să fac produsul vectorial, el va fi un vector C normal pe planul făcut de A și B. Ce mărime obținem noi, ne punem această întrebare, dacă voi face, să zicem, produsul vectorial dintre nabla și viteza V. Deci nu produsul scalar, ca să-mi dea divergența, ci voi face produsul nabla ori V. Cum se cheamă rezultatul? Rotor. Rotor. Foarte bine. Care este semnificația rotorului? Fizic. Deci dacă am acest vector, este burghiul, am o rotație a lui A peste B și atunci rotația asta mă duce în sus, ca și când ar fi burghiul. Da? Vă aduceți aminte de chestia asta? Din liceu. Deci, produsul vectorial, asta înseamnă că am E1, E2, E3, de la dx1, de la dx2, de la dx3, V1, V2, V3. Înseamnă că este un rotor. Deci rotor de V. Dacă însă mergeți în spațiu anglosaxon, nu există rotor, ci există curve. E același lucru. Deci astea sunt cărțile engleze și americane, astea sunt în cărțile
de pe continentul european. Care credeți dumneavoastră acum că ar fi semnificația fizică a rotorului într-o curgere? Deci, într-o curgere am acest, să spunem, spațiu pe care dumneavoastră l-ați încercat, să spunem, înainte, deci o dreaptă, am liniile de curent care urmăresc, să spunem, vectorii viteză din tangenți la ei. Aici am vârtejul, respectiv așa. Care ar fi de semnificația rotorului vitezei în acest punct? După voi. Asociați un fenomen fizic, să spunem, de particula care se deplasează pe această linie de curent, pentru că viteza o duce pe linia de curent. Dar ce ar însemna rotorul vitezei? Tendința lui de a forma vârtejul acela? Asta este un vârtej, să spunem, macroscopic. Adică ăsta e un vârtej mare. Uitați, hai să ne gândim că dumneavoastră aveți o mișcare simplă. Da? O mișcare simplă. Ia dă-mi mie caietul ăsta și dăm și tu un caiet. Nu placa aia, nu mai nu. Hai, hai. Hai. Hai, bun. Vă închipuiți că mișcarea este între aceste două plăci. Trag așa de ea, este fluid. Da? Și acum am o particulă de fluid aici. Dacă am particula asta de fluid, care este creta, și fac așa, ce se va întâmpla cu creta? Se rotește. Deci ea se și deplasează, vedeți, în unghiul plăcii, dar ea se și rotește. Și acum eu vă întreb, care este semnificația rotorului? Mișcarea de rotație a particulei. Aia vine rotor. Pentru că eu când am o curgere, și aici ne-am închipuit particula de fluid nu e molecula de fluid. Sunt mii și mii și milioane de molecule, dar este o zonă foarte mică. Așa. Ea, când se deplasează pe linia de curent, nu face numai acest drum. Drumul face așa. Rotindu-se. Este când faci tu folia de plăcinte. Nu? Dacă o faci așa, ea începe să se învârtă. Ori semnificația rotorului este, de fapt, rotația locală a particulei împărțită la 2. Adică vectorul format se cheamă vectorul vârtej. El este omega egal cu 1 pe 2 rotorul vitezei v. Deci omega poartă denumirea de vector vârtej și reprezintă rotația locală a unei particule de fluid. Deci când am această curgere, vedeți, el se va roti, particula, se rotește cu omega, care reprezintă jumate din rotorul vitezei. Deci, în felul acesta, eu pot să imaginez o curgere prin liniile de curent și prin rotațiile locale ale particulei, în acest caz, mărimea care îmi dă mie intensitatea acestei rotații locale, fiind rotorul vitezei. De fapt, jumate din rotorul vitezei. Aceasta este semnificația. Cum credeți dumneavoastră că se definește o mișcare în care aceste particule nu se rotesc? Corect. Ce simplu e. Deci dacă cumva nu ești bun la matematică și încerci niște modele mai simple, înseamnă că dacă am particula mea aici, vedeți așa, ea aici va fi tot așa, aici
adevărată, reală, ca să se rotească, și ea se va deplasa simplu numai printr-o mișcare de translație. O mișcare irotațională. Și acum vine întrebarea de 10. Cum trebuie să fie viteza ca mișcarea să fie irotațională? Constant. E banal. Nu banal, adică cum să fie nevastă? Tu spui femeie. Sigur, acum nu e așa banal, dar e banal asta, nu? Nevastă. Mare. Mare cine? O să fie mare, mică, nu? Aici, într-adevăr, dimensiunea nu contează. Zi! Paralelă cu rotorul? Paralelă cu rotorul? Păi vezi tu, asta este marea scăpare. Adică, să fiu sincer așa, după primele cursuri, mie îmi place de voi. Numai că este o imagine din aia, știi, când vin, este un război, că nu în ghilimele un război. Avem așa de dus un an de zile împreună. Și vin recruții, ca la armată, știi? Așa, și vor să ăsta așa, și bă, săracii, vor să fie soldați buni. Dar deocamdată să ne instruiți. Ne instruiți ce înseamnă la matematică. Fii atent ce trebuie tu să știi. Tu trebuie să știi așa. Produsul scalar, produsul vectorial din doi vectori A și B este 0 când? Când A este paralel cu B. Adică unghiul este 0. Știți că apare sinusul de unghi. Nu? Și atunci e 0. Cine este rotorul? Rotorul este nabla V. Atunci, rotorul poate să fie 0 dacă în viteză mi-apare nabla. Pentru că cu nabla n-am ce face. Înțelegeți? Dacă V este cumva produs din nabla, atunci acest produs trebuie să fie 0. Pentru că va fi nabla paralel cu nabla, bineînțeles. Și atunci, dacă scriu eu că V este gradient de phi, înseamnă că V este nabla phi, un vector. Și atunci înseamnă că nabla de înmulțit vectorial cu nabla phi trebuie să fie egal cu 0. Asta ce înseamnă în cuvinte? În cuvinte înseamnă așa, că o mișcare în care viteza este potențială, pentru că un vector de viteză care se scrie gradientul unei funcții scalare, înseamnă că funcția scalară se numește potențialul vectorului respectiv. Și atunci, dacă mișcarea provine dintr-un potențial, ea este și irotațională. Deci dacă viteza V o pot scrie gradientul unei funcții phi, atunci rezultatul este clar că omega de aici trebuie să fie nul. Corect? Bun. Dumneavoastră aveți în mecanica fluidelor clasică și în anii care vor veni o groază de studii care se bazează pe modelarea mișcărilor potențiale. Deci mișcări în care nu ai rotor. Sunt mai simple. Și vom vedea noi că această consecință te duce la o altă concluzie, și anume că fluidul respectiv, dacă nu se rotesc particulele în timpul mișcării, înseamnă că nu poate să aibă frecare, pentru că rotația este indusă de frecare. Dacă ai alunecare perfectă, n-ai niciun motiv să rotești particula. Dacă nu ai frecare, înseamnă că nu ai viscozitate și fluidul se cheamă că este ideal. Vom mai discuta asupra acestor lucruri, dar trebuie să cuplați faptul că anumite
să spunem, restricții cinematice se potrivesc pe anumite tipuri de modele de fluide, nu pe toate. Dar conexiunea este aceasta. În concluzie, dumneavoastră astăzi aveți niște informații asupra unor mărimi care au, să spun, corespondent în realitate imediat. Și rotorul are această, să spunem, legătură cu rotația locală a particulei. Și vă aduceți dumneavoastră aminte, de exemplu, de formula lui Stokes? Dacă formula lui Gauss îmi permite mie calculul unei integrale pe domeniu, plecând de la o integrală pe suprafață, dacă eu am o curbă C, care are un element de curbă de X, și aici am un vector B, și pe această curbă ca o căciulă, se sprijină o suprafață A sau S, care are, bineînțeles, un vector N, atunci va fi integrala pe curba închisă C din V de X este egal cu integrală pe suprafața S din rotor de V N de A. Corect? Vă aduceți aminte? Este formula lui Stokes. Deci formula lui Stokes îmi permite mie calculul așa numitei gama circulații a vitezei, deci această mărime integrală pe o curbă închisă din viteză de X, definește circulația vitezei în funcție de rotorul vitezei. Și atunci, bineînțeles, că dacă mișcarea mea este irotațională, circulația pe o curbă închisă, în curgere, trebuie să fie egală cu 0. Vom vedea nu-i treaba asta. Deci, iată că plecând de la distribuția de viteze, noi putem să ne descriem diverse aspecte ale curgerii, atât locale, adică în fiecare punct al domeniului, cât și globale pe un domeniu, cum ar fi, de exemplu, tubul de curent. Partea aceasta de cinematică o voi completa data viitoare cu o altă mărime, însă ea este puțin mai dificilă, pentru că implică folosirea unui alt tip de produs. Revenind la produsul de vectori, avem deci produsul scalar, produsul vectorial, în care rezultatul prim este un scalar, al doilea rezultat este un vector. Dar ce se întâmplă dacă eu folosesc următorul produs? Vă rog să vă uitați aici, că nu cred că l-ați făcut. A de mulțit, uite așa montez eu un cerc cu un X de la vectorial B și îl definesc în felul următor. O matrice în care am A1, B1, A1, B2, A1, B3. A2, B1, A2, B2, A2, B3, A3, B1, A3, B2, A3, B3. Câte componente am obținut eu definind un astfel de produs? Câte sunt? 9. Dumneavoastră știți până acum ați avut contact cu cum se cheamă o mărime care e definită de 9 componente scalare? Sau nu? Poftiți? Zi mai tare. Așa este. De unde ești? De la fizică, da? De la fizică. Ce era un tensor, știi?
Nu știu să-l spun. Nu-i nimic, dar ți-ai adus aminte. Încă o dată. Am două mărimi vectoriale. Dacă fac produsul scalar, rezultatul va fi un număr scalar. Dacă fac produsul vectorial, rezultatul va fi un vector, 3 mărimi scalare. Dacă fac așa numitul produs tensorial între cei doi vectori, rezultatul va fi un tensor care are 3 ori 3, adică 9 mărimi scalare. Ce înseamnă un tensor? De exemplu, să dăm o mărime. Temperatura. Temperatura este un scalar. Pentru că dacă stau aici cu temperatura, nu? Ea are o variație pe direcție, adică am gradientul de temperatură, dar ea e definită de o singură mărime. Nu că e statică, da, sau o mărime statică. E sigur, e termodinamică. Dar e o mărime, domnule, ce temperatură e? 50 de grade, 25 de grade, minus 10 grade. Mergem acum la mărimea vector. Ce înseamnă o mărime vector? În afară de valoarea ei, are o direcție și un sens. Da? Lăsăm o parte de aplicație. De exemplu, viteza. Nu spun, domnule, ce viteză ai? Și am viteza de 5 metri pe secundă. Dar asta nu e. Adică tu vii sau pleci cu 5 metri pe secundă. Da? Vii pe diagonală sau mergi în lungul peretelui. Deci ai nevoie de cele 3 componente pentru că sunt 3 informații în această mărime. Sigur, mărimea tensorială cu 9 componente e mai dificil de înțeles, dar este o mărime care pe fiecare direcție are o altă mărime vectorială. Înțelegeți? Deci pe direcția 1 nu este un scalar, ci este un vector. Pe direcția 2 este un alt vector, pe direcția 3 este un alt vector. Și atunci, în punctul respectiv, starea tensorială este descrisă de 9 componente. Ori acest lucru îl vom face exact în ora viitoare, în care vom introduce tensiunea. Tensiunea într-un material este o informație, cum să spun eu, definitorie mecanicii și în particular mecanicii fluidelor, conceptul esențial, care îți dă ție eforturile din material. Deci eforturile din material, starea de tensiune, este o stare definită de 9 componente. De ce? Pentru că am o presiune normală pe 3 direcții, adică care apasă, și tot pe aceste direcții am și aceste tensiuni de forfecare, care înfoarfecă materialul, da? Una este el apasă așa și apasă așa, să zicem, sau trage de el pe direcție normală, însă el poate să și tensiuni, să spunem, tangențiale. Vedeți? Și atunci toată starea de tensiune este descrisă de 9 componente. Ce mai este altfel un tensor? Haideți să vedem o altă definiție care nu e fizică, e matematică, dar câteodată mie mi s-a părut mai sugestivă. Știți așa, avem 2 vectori. Vectorul A și vectorul B. Să zicem în felul următor. Acesta este vectorul A și asta este vectorul B. Se pune întrebarea următoare. Cum pot eu să-l transform pe B în A? Adică vreau să-l duc pe B în A. Ce operații fac? Și vă uitați la mine acum ce fac grafic. Dacă înțelegem grafic, eu zic că este ușor. În primul rând mă duc cu punctul meu de aplicație al lui B în punctul de aplicație al lui A. Deci aceasta este ceea ce se cheamă o translație. După care ce fac? Rotesc vectorul B la direcția lui A. Și îl duc pe B aici. Asta
mișcare de rotație rigidă. După care, ce voi face? Îl iau pe B și îl duc la dimensiunea lui A. Asta este o deformație. Observați? Deci, pentru a-l duce pe B în A, trebuie să fac o mișcare de translație, de rotație și de deformație. Nu? De asta eu vă spun, noi facem ca tu să te pliezi. De exemplu, te duci la mătușa ta, care știi că dacă faci frumos la ea în vizită, îți dă 1000 de lei. Eu vă doresc să aveți astfel de mătuși. Eu aveam mătuși, dar cumpărau numai pijamale. Era treabă. Și atunci, tu ce faci? Bă, mă duc acolo, bă, mă iau după ea, adică mă duc până la ea, că nu vine ea la mine. Da? Mă așez, adică asta înseamnă și o translație și o rotație. Că nu poți numai să te translatezi, să mai și rotești pe scările alea, așa. Și pe urmă ce faci? Te deformezi la mintea ei. Dar nu o ții ca orbul de bătă că tu votezi cu Ponta, de exemplu. Da? Și îi spui și tu cu cine votează ea acolo, adică te deformezi puțin ca să te pliezi pe mintea ei, cum se spune. Nu toți facem chestia asta, nu suntem rigizi. Trebuie să avem și această componentă de deformație în noi, ca să ne putem înțelege unii ca alții. Și acum te uiți la matematică. Dacă știi puțină matematică, înțelegi ce este tensorul ăsta. Câte componente are un vector A? Este A1, A2, A3, deci este 3 ori 1, corect? Câte componente are vectorul B? Este B1, B2, B3, 3 ori 1. Se pune întrebarea, cu ce matrice trebuie să înmulțesc eu matricea 3 ori 1 ca rezultatul să fie 3 ori 1? Și ce dimensiune are matricea aia unitate? Deci, în general, unitate, vă deștepte, că nu pot să spun asta, atunci ar fi stat B. Lasă dracu 1 pe 3 ăsta. De unde scoateți nenorocirile astea? Gândiți logic. Nu? Clasa 10-a. Când se fac determinanți și matrici. Nu trebuie să fie o matrice 3 ori 3. Nu era poza, era... Aveam cartea aia cu determinanți și asta era poza pe manual. Nu mai ai poza pe manual? Tu de unde ești, drăgu? Tu ești din Pitești. Nu? Deci ca să mulțesc o matrice 3 ori 1 și rezultatul să fie tot o matrice 3 ori 1, aici trebuie să am o matrice 3 ori 3. Vedeți? Deci o matrice 3 ori 3 mulțește ăsta, este 3 ori 3. 3 ăsta nu contează și rezultatul va fi 3 ori 1. Cu alte cuvinte, ce face o mărime tensorială? O mărime tensorială transformă un vector în alt vector. E corect? Deci eu dacă vreau să transform, de exemplu, viteza din punctul ăsta în viteza din punctul ăla, eu trebuie să mă duc cu viteza asta acolo, să o rotesc și să o deformez. Vom vedea noi că o astfel de mărime poartă denumirea de gradientul vitezei, care, bineînțeles, trebuie să fie un tensor. Vedeți? Deci mărimea tensorială s-o priviți dumneavoastră ca o transformare a unui vector în alt vector. Bun. Deci am vorbit aceste lucruri care vi se fac puțin abstracte, poate. Și acum aș vrea să vă arăt niște filmulețe. Un filmuleț este dat de un curs dedicat mecanicii fluidelor, pe care eu îl mai folosesc și puteți avea acces la el, adică nu este foarte scump. O să vedeți în ce constă. Însă chiar înainte de acest curs vreau să vă arăt un film
comercial. De ce? Pentru că mulți dintre dumneavoastră veți lucra în acest domeniu, să spunem, al vânzării sau asamblării sau proiectării produselor și vreau să vedeți cum un film de tipul acesta conține multe informații științifice, iar tu, ca să poți să vinzi produsul respectiv, trebuie să ai această bază științifică. Haideți să testăm acest produs. Îl urmărim și îl vom discuta.
Cum se cheamă, deci, dispozitivul pe care l-ați văzut? Ce face el? Este o încercare pe care o fac pentru că, de regulă, sigur, aceste, să zic, filme, ele se dau când ai ceva mai multe cunoștințe, adică cam la sfârșitul semestrului prim. Însă eu vreau să vă încerc. Ce face acest dispozitiv? Ce ați înțeles voi că face? Corect. Măsoară debit. De ce crezi că este important acest lucru? Să măsori debit. Așa. Dar de ce trebuie să știi cât s-a consumat? Exact. Deci, păi, întotdeauna, tu ca inginer, dacă vrei să convingi, nenorocirea este așa, că nu inginerul primește bani, el trebuie să primească bani, înțelegi la cine? De la un politician. Politicienii nu înțeleg decât cu bani, dar dacă îi spui el, bă, chiar dă pentru cercetare $1.000.000, că îți dau înapoi 5, că l-ați dă bani. Înțelegeți? Deci motorul, într-un final, sunt banii. Voi în casă plătiți utilitățile. Căldură, lumină, apă. Da? Toate trebuie măsurate. Ești în business-ul cu măsurări, ți-ai scos bani. Înțelegeți? Deci trebuie să ai instrumente care măsoară debite. Că-i debitul de gaz, că-i debitul de apă, că-i debitul de apă încălzită. Nu trebuie să fie măsurat. Deci aici este un dispozitiv de măsurare a debitului. Da? O să vedem noi și o să aveți și cursuri în anul 3 de dispozitive specializate. Ăsta este unul din ele. Dar tu, dacă nu știi mecanica fluidelor, n-ai cum să construiești dispozitive care măsoară debitul. Dacă tu nu știi să construiești dispozitive care măsoară debitul, trebuie să cumperi debitmetre, pentru că tu trebuie să, fiecare din voi trebuie să plătească apa pe care o consumă. Păi vă dați seama ce piață enormă este debitmetria dacă în fiecare apartament există cel puțin 2 debitmetre. Vă dați seama? Ce business! Câți bani ies de aici? Se fac debitmetre în țară la noi sau nu? E o întrebare. Eu nu cred. De ce? Deci, de exemplu, unii din voi ar trebui să învețe mecanica fluidelor numai pentru a construi debitmetre, iei niște fonduri, intri în business și numai montatul debitmetrelor te scoate la bani. Vă dați seama că eu știu foarte bine la care montează debitmetre sau chiuvete, câștigă de 4 ori cât un inginer cercetător. Pentru că nu e... Trebuie să știi cum să-l pui. Și acum, numai în cursul de astăzi, vedeți câteva principii. Principiul este următorul. Uite, vezi? El ce a zis înainte? El a zis, bă, dacă viteza este puțin cam mică, nu? Așa zice. Când viteza scade, ca să crească viteza, ce face el? Consecința a cărui principiu este ăsta? Principiul conservării masei pe care noi l-am făcut astăzi. Pentru că astăzi noi am spus așa. Debitul Q, acum nu știu dacă se vede, hai să scriem aici. Debitul Q este integrala asta VNDA, da? Însă tot debitul
Q este viteza medie ori area de curgere. Și atunci viteza medie se definește ca integrala asta supra ariei. Înțelegeți? Și atunci, dacă ai este QV, debit, QA, da? Q egal cu V ori A. Ăsta este debit. Și atunci, dacă ai area mare, viteza trebuie să fie mică. Dacă vrei viteză mare, trebuie să pui arie mică, pentru că debitul care intră este egal cu debitul care iese. Așa cum am spus. Ori uitați-vă aici, nu? Când viteza este mică, uite, el ce face? Scade aici secțiunea și atunci crește viteza. Ca să poată să măsoare mai bine, că viteza mică se măsoară mai greu. Deci, dacă nu știi principiul conservării masei sau această relație simplă, evident că ești departe. Însă problema esențială la acest film este interacțiunea dintre fluid și corpul solid. Vedeți? Așa cum este între schior și aer, între barca cu pânze și apă, problema esențială, de fapt, este în această interacțiune între curgere și senzorul respectiv. Vedeți? El înregistrează, de fapt, ce? Niște vârtejuri. Acele vârtejuri sunt generate de interacțiunea dintre corpul solid și curent. Deci, curgerea fluidului în jurul unui corp solid generează o stare de eforturi pe suprafața corpului solid, care, sigur, are anumite efecte. Ori corpul ăsta solid are posibilitatea să aibă mici vibrații care devin proporționale cu debitul care curge pe lângă el. Pentru că debitul ăla produce aceste vârtejuri în spatele corpului, iar aceste vârtejuri au o anumită frecvență și eu pot să înregistrez frecvența respectivă. Deci este vorba de interacțiunea dintre fluid și corp. De exemplu, cine știe debitmetrul din casă de la el cum funcționează? Zi. Nu am debitmetru în casă, dar știu cum funcționează. Zi. E pe baza unor panele. Deci, acolo ce este? Este interacțiunea fluid-rotor. Da. Nu? Vine un curent de fluid, nu ați văzut că se rotește acolo un rotor de la mic roșu, ăla ți înregistrează un număr de durații care este proporțional cu debitul care intră. Deci orice măsurătoare de pe lumea asta este de fapt o măsură a interacțiunii dintre fluid și corpul solid respectiv. Indiferent ce pui acolo. Vedeți? Deci astea sunt câteva principii care stau la baza business-ului. Vrei să faci un business. Bun. Hai să trecem acum la un alt... De data aceasta este un film făcut în grupul meu de un doctorand, fost doctorand al meu, actualmente este profesor în suedian și el prezintă, de exemplu, de acum o abordare academică a mecanicii fluidelor. Deci până acum ați văzut, asta e o treabă comercială. Cu toate că în spatele acestei treburi comerciale, firma respectivă, nu vreau să fac propagandă la ea, dar e cea mai tare firmă. Este o firmă elvețiană de bitmetrie. Sunt mai multe principii. Dacă vă uitați pe pagina lor de web, au niște filme foarte frumoase de tipul acesta. Da? Însă treaba academică este de a demonstra cum o ecuație descrie o curgere reală. Direct. Și aici e tot pe ecuație, însă ceea ce vedeți în față nu vedeți direct. Da? Trebuie să ai, să spunem, o anumită educație, să vezi teoria din spatele produsului. Haideți să ne uităm puțin
la începutul acestui film. This presentation is an introduction to the flowing and concentric cylinders, emphasizing the level and correct flow and onset of instabilities. The experimental device used in this demonstration is composed of a fixed, transparent outer cylinder and a rotating inner one. By assembling the two, one obtains a typical concentric cylinder system, also known as a tailored coax device. Overall, such devices are characterized by the radius ratio and aspect ratio geometrical parameters. Bun. Deci dumneavoastră ce aveți? Aveți două suprafețe. Una în refaus, cilindrul exterior, una care va fi în mișcare, cilindrul interior. Și cilindrul interior se rotește și eu studiez mișcarea dintre cei doi cilindri. Vom vedea noi, această mișcare poartă denumirea de mișcarea Taylor-Cohen. Bineînțeles, fiind o mișcare de rotație, nu? Se folosește sistemul cilindric.